Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de gameplay. Astăzi, din câte vedeți aici, jucăm din nou Roblox până nu-l terminăm, nu ne lăsăm. Deci, începem. Hai, nu, stai că nu-i pe aici. Ba da, e bine pe aici. Haide, măi lume, haide cu mine, ce mai stai? Dacă nu vii cu mine acum, o să... Da. Aproape am trecut și n-am murit deloc. Ce? Asta e ca la Counter, mă, trebuie să mă duc pe partea cealaltă, mă. Ce? Pac. Nu se poate așa ceva. Stai, bă, că mi-a... Ce? Eu a căzut căștile. Așa, a căzut căștile. Ne întoarcem. Ok, o luăm pe aici. Și o luăm așa, a murit, dar cred că aici se va termina seria. Ok. Și... nu se poate, mă. Încercăm din nou. Și 3, 2, 1, 15. Stai că mi-a ieșit. Stai că aici nu mai îmi iese. Dar degeaba am făcut. Cred că pun pauză și revin când am trecut. Și acum... da, pun pauză și când am trecut revin. Băi, eu tot n-am trecut după 15.000 de încercări. N-am putut. Și acum nu se poate, mă! Hai de capul meu. Hai că se poate. Hai. Abține-te, Razor, abține-te. Abține-te, Mariane, hai. Pe aici și de aici. Așa o să jucăm de data aceasta. Sari. Ok. Deci avem 40 de astea, dar nu pot, că nu se poate. Și dacă nu se poate, nu se poate, înțelegi? Începem. Balalam, ca Counter mă pricep. Haide, măi. Hai că aproape am trecut. Hai de capul meu. Hai de slănina după mine. Dar n-am slănină, că sunt schilot. Hai de capul meu. Da? Hai, mă. Lasă-mă! Am revenit și du-te. Ok. Am trecut de prima și doi de capul meu, de că aici a terminat tot videoclipul. Și da, astăzi ăsta e ultimul episod din serie și următorul videoclip e cu Minecraft. Ok, și acum e ultima și nu pot. Hai, mă, că se poate, mă, hai. 1. Dar nici pe primul nu l-am trecut. Cucu meu. Da, să mai iau. O să începem acum. Haide, lume, ce mai... Ultima încercare, dacă nu și mi-a să jucăm. Ultimele 3 vieți. Haide să încercăm să trecem una. N-am văzut așa ceva.
Mai avem 2 vieți. Ok. Ok. Nu se poate, bă, la... Microfonul meu este scump. Gata, deci cam atât și cu episodul ăla. Mai încerc o dată. Nu haide, mă. Ce? Da, deci, cam atât și cu episodul acesta. Mulțumesc că m-ați urmărit, dacă v-a plăcut. Sănătate. Lasă mai vorbesc toată la microfonul ăla. Și...